Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Manifest. Invitatul meu de astăzi este consilierul județean Nicolae Mișulec. Bună seara și bine ați revenit! Bună seara, dragi maramureșeni! Vă doresc curaj, dragoste și iubire și vă asigur că dacă vom fi buni, vom reuși numai împreună să scăpăm de această problemă a omenirii care... Și nici eu n-am crezut că voi apuca în viață așa o problemă gravă, care e vorba de COVID-19. Totuși, această pandemie se pare că nu blochează întru totul activitatea, cel puțin nu în județul Maramureș. În continuare au loc ședințe de Consiliu Județean, chiar dacă într-un mod mai aparte. Spuneți-ne cum se desfășoară aceste întâlniri ale consilierilor județeni. Să știți, când am primit primele semnale de această problemă a omenirii, Consiliul Județean, conducerea Consiliului Județean a înțeles și am depus și am alocat toate resursele financiare disponibile pentru a avea grijă de sănătatea și de maramureșeni. În prima ședință de Consiliul Județean am alocat o sumă destul de frumoșică pentru a cumpăra acel aparat de identificare sau de a descoperi boală pentru Spitalul Județean de pe Baia Sprie, al Spitalului Județean, a Consiliului Județean de pe strada Baia Sprie, Baia Mare. Ulterior, am găsit resurse financiare și am mai cumpărat un aparat pentru Spitalul Orășenesc Vișeu de Sus. Peste două săptămâni am mai găsit resurse financiare și am cumpărat acel aparat și pentru orașul, municipiul Sighetu Marmației. Deci, conducerea și noi, consilierii, am înțeles că această problemă trebuie rezolvată și nu putem să rezolvăm numai împreună. Și de asta spun că sunt mulțumit că Maramureșul se prezintă bine în această privință. Regret, sincer să fiu, regret cele întâmplate în județele vecine, unde oamenii și comunitățile suferă din cauza problemei a neglijenților, a neglijenței, sau poate așa trebuia să se întâmple. Noi am decis să ne continuăm activitate în sistem video. Adică fiecare consilier județean primește pe e-mail problemele și proiectele propuse în dezbatere și cu calculator pe laptop ne exprimăm părerea cu da, nu sau abținere, exact cum ar fi în interiorul sălii de ședință. Este mai greu, cum să spun, probabil că încă n-am fost obișnuiți cu tehnologia asta nouă, modernă, dar... Poate fi un început și asta. E un început, ca și la bătrânețe, să învățăm. Chiar ieri a avut loc ședința extraordinară a Consiliului Județean Maramureș. Ce proiecte ați avut pe ordinea de zi? Da, a fost o ședință extraordinară, convocată, pentru că a fost o rectificare de buget. Banii, rectificarea și banii alocați județului Maramureș, toată suma a fost direcționată spre Direcția de protecția copilului și respectiv pentru toate persoanele și pentru achitarea cheltuielilor care s-a făcut la personalul angajat în direcție, pentru că știți foarte bine, conform ordonanței de urgență, personalul care lucrează în direcția de protecție a copilului este în carantiniat. Deci angajații trebuie să steie două săptămâni acolo și după aia merg acasă. A fost un efort și este un efort din partea angajaților și le mulțumesc pe această cale că au înțeles să facă treaba asta, pentru că vă dați seama, oamenii sau angajații au familie acasă, au copii și ei trebuie să steie acolo două săptămâni de zile, pentru că așa decizia s-a luat și pentru ca să nu există surpriză, mai ales când am văzut în altă parte aceste centre au fost cu probleme. Și atunci guvernul a alocat sumă de bani spre toate județele și banii s-au direcționat spre
această direcție. Alte proiecte de hotărâri au fost foarte spinoase și au fost urgente, privind modernizarea unui drum transfrontalier, care poate și eu sunt interesat, și nu numai eu, majoritatea Maramureșului istoric. E vorba de drumul județean care leagă Valea Vișeului și Valea Vișeului, începând de la Vișeu, pe Valea Tisei, respectiv din Valea Vișeului la Luncă la Tisă. Este drumul județean 185, care s-a făcut un proiect transfrontalier în România-Ucraina, care trebuie finanțat și sperăm să obținem această finanțare, pentru că observăm că trebuie modernizate aceste drumuri, observăm că căile de acces, și România are de apărat granița Uniunii Europene, granița, sper ca viitoare, a pieței Schengen, să facă parte România, și atunci la solicitarea și în mod special a Poliției de Frontieră se dorește reabilitarea acestui drum. E vorba de 13,5 km de drum județean care trece, și momentan este un drum forestier care trece printr-o pădure și printr-o pădure și mai ales printr-un parc al Munții Maramureșului, și poate din cauza aceasta s-au evit niște polemici între colegi consilieri județeni, pentru că prea multe completări s-au cerut pentru acest drum, dar acest drum este important pentru noi, pentru cei care trăim în zona asta, este important pentru România, este important pentru Europa, și atunci drumul acesta străbate și Parc Munții Maramureșului, drumul străbate și o zonă greu accesibilă, muntoasă, și trebuiau niște avize, trebuiau obținute niște hotărâri, și atunci un coleg de-al nostru chiar s-a supărat că tot trebuie la al treilea sau partea completare, trebuie să venim în fața Consiliului Județean pentru a reuși acest proiect. Este bine că se fac aceste proiecte. Deocamdată Consiliul Județean nu finanțează acest proiect, nu mai a validat și a hotărât finanțarea lui cu vreo 400-500 de mii de euro la început și după aia până la aproape 1,5 milioane euro. Dacă proiectul va fi reușit, dacă va reuși, este o problemă, și dacă colegii noștri de la Partidul Național Liberal doresc chiar să ajută Maramureșul și doresc chiar să ajută această comunitate și sunt de acord cu acest proiect, că au votat, mă rog, cred că mai la acest proiect mai trebuie obținută o hotărâre de guvern care transferă drumul în administrarea Rom-Silvei spre Consiliul Județean. Probabil că dacă nu obținem această hotărâre de guvern ca să transferăm acest drum forestier spre patrimoniu și spre proprietatea Consiliului Județean, probabil că pe acest proiect îl vom pierde. Și nu vom pierde noi, va pierde România, și vorba totală, e vorba de vreo 15 milioane de euro în plus care veneau de la Uniunea Europeană, pentru că tot timpul am intrat în Uniunea Europeană în 2007 și eu chiar atunci începusem să fac o politică, am spus că trebuia atunci să punem la punct multe treburi, ca să nu preîntâmpinăm noi acum, când există mai 2-3 luni sau poate 5 luni, preîntâmpinăm problemele astea cu proprietatea, preîntâmpinăm probleme că nu este trecut în extras CF un drum, o proprietate, sau indiferent cine accesează aceste fonduri europene. Am pierdut, să știți, foarte mult când am pus la punct proprietățile a administrației publice locale, a inclusiv a celor care deținem acele terenuri. Cred că era cel mai mare ajutor adus și dat României și românilor dacă puneam la punct proprietățile și intram în Europa, în Uniunea Europeană, cu proprietățile punct la punct. Am tărăgănat și uite că pierdem. Alt proiect de hotărâre, iară care a cerut modificare, a fost și proiectul care este și spitalul de la Sighetul Marmației cu Ivano Franchius privind dotarea spitalului, și cel am aprobat.
Iar unul dintre principalele și ultimul proiect de hotărâre a fost modificarea bugetului drumurilor județene, adică observăm că drumurile județene și Valea Izei și Valea Ruscovei se lucrează și se lucrează intens și sperăm că noi și eu s-au supărat unii colegi pe mine, poate că știți cum e, eu sunt consilier județean și am candidat pe lista Coaliție pentru Baia Mare, deci sunt membru PNCCD. Eu nu, să zic, țin nici cu PSD-ul, nici cu PNL-ul și am afirmat că mă bucur că fac parte din cel mai performant Consiliu Județean de la înființarea lui. Am afirmat și o spun din dragoste și din inimă, ăsta e adevărul, că ce s-a făcut pentru Maramureș în acest mandat din care eu am făcut parte, nu s-a mai prea făcut. Pentru că toți, noi toți am înțeles că trebuie să terminăm cu cearta asta politică. Noi trebuie să terminăm, când s-au terminat alegerile, noi trebuie să muncim pentru Maramureș. Cearta politică avem timp să facem. Și uite-te că am performat. Am performat și Partidul Național Liberal a înțeles că trebuie să facem ceva pentru Maramureș, că ăsta este rolul nostru. Că degeaba, cum era în anii trecuți, dacă cine a făcut politică și își aduce aminte, era ceartă ori în Consiliul Județean, era ceartă în prefectură, nu se înțelegea prefectul cu președintele Consiliului Județean și atunci la București se trimitea mesajul: o, Maramureșul iară se ceartă, Maramureșul iară nu se înțelege. Ei, în acești 4 ani de zile, treaba a mers bine și atunci se vede că avem drumurile, aproape 200 de kilometri de drumuri județene modernizate în lucru, avem aeroportul Baia Mare funcțional. Acum cu ajutorul și cu banii care am alocat Consiliul Județean și cu ajutorul guvernului care a dat și a finanțat aproape 160 de milioane, nu, să nu greșesc, dar sper că atâta a finanțat, să terminăm groapa ecologică. Deci, cum să nu spun treaba asta când vedem că lucrurile merg spre bine? Și bine, atunci, mai sunt proiecte care încă nu sunt finalizate, dar sunt așteptate de toți maramureșenii, cum este și drumul pe Valea Izei. Păi, acum se lucrează. Se lucrează, să sperăm și guvernul actual a înțeles și va finanța și va plăti lucrările la firmele care execută și atunci treaba merge bine. Vom avea timp de politică, să sperăm, să dea Dumnezeu să scăpăm de acest COVID și după aia politică facem. Dar după ce s-a terminat politică, să avem politica Maramureșului, politica României, politica Europei și să ne vedem de treabă, pentru că altfel, dacă tot ne certăm, altfel, dacă tot ne ocărăm unii pe ceilalți, dacă tot venim în presă cu fel de fel de minciuni, numai să lovim pe ăla și neadevărate, nu o să ajungem departe. Și de asta eu sunt mulțumit și am spus, no, probabil că n-ar trebui să laud, sau probabil că, și am spus, dacă câștigă și eu voi mai face parte din Consiliul Județean și va fi, păi, că e normal, că eu nu mă regăsesc nici în PSD, nici în PNL. Eu voi candida, indiferent pe ce listă, dar nu pe lista acestor două partide, că aceste două partide sunt partide mari și care doresc să dicteze. Ei, mai sunt și oameni care mai și spun adevărul. Și eu sper și spun adevărul, că de pierdut nu mai am ce pierde și frică nu-mi este decât de bunul Dumnezeu, că părinți nu mai am. Deci vă gândiți și dumneavoastră să mai candidați pentru un nou mandat? Acum eu doresc să candidez, pentru că mai am multe lucruri mai avem multe lucruri de terminat. Dacă am început în această echipă, sperăm că echipa asta va mai fi. Dacă se va schimba, eu sper că Nicolae Mișelec, actuali membri a Coaliției pentru Baia Mare sau viitori, să se regăsească și atunci Coaliția pentru Baia Mare sau viitoarea denumire a acestei politici, care nu va fi, sper că, nici de la PSD, nici de la, va fi așa un fel de, nu pot să spun ca politic, nu știu care partid, dar așa un fel de împucitor, pentru că noi am înțeles, am sprijinit, am făcut treabă,
Ghinion este că s-a întâmplat ce s-a întâmplat și suntem într-o situație critică, sperăm să terminăm și lucrurile merg spre bine. Domnule Mișulec, dumneavoastră sunteți și președintele Asociației Proprietarilor de Păduri din Maramureș. Recent în Maramureș a avut loc un incident în păinile de sub munte. Localnicii au oprit un transport ilegal de lemne. Au apărut reacții inclusiv la nivel național în urma acestui caz. Ce se întâmplă în această zonă cu defrișările? Aici, da, aici aveți perfectă dreptate și poate aici avem așa o pată pe România și poate chiar pe Europa, pe întreaga lume, o pată neagră, Maramureșul, cu aceste defrișări. Maramureșenii trebuie să știe, cei care iubesc pădurea și care au și proprietăți, că aceste probleme au început datorită tot a politicului. Aceste proprietăți și aceste legi de retrocedare a pădurilor sau proprietăților au fost date pe interese politice la un moment dat. Și atunci începem cu legea 18. Legea 18 era o lege care împroprietărea aproape fiecare familie de zonă de munte câte un hectar de pădure. Care a fost deștept și lucra până la primărie, a fost deștept și a luat, nu s-a ținut cont de vechiul amplasament sau de ceva, s-a dus cu un pic de relații de la șeful de ocol, cu un pic de cunoștință la administrație publică locală și ți-a pus un hectar de pădure cea mai bună pădure. Foarte bine. Tu ai primit-o, legile erau, dacă țineți foarte bine minte, erau cum erau. Oamenii au vândut, au intervenit băieții deștepți care se ocupau cu exploatarea lemnului, ei au cumpărat, au defișat, a rămas defișat. Bine, mersi. Au venit legea 1/2000. Legea 1/2000, care a susținut PNCCD-ul și eu am fost de acord cu ea, a fost dată retrocedările pe vechile amplasamente. S-a votat. Inclusiv am susținut delegația, era delegația la domnul președinte Milica Constantinescu, dacă și-aduc aminte, maramureșenii au fost primiți și s-a votat acea lege. Era o veche amplasament. A venit alt guvern după 2000 și a schimbat legea printr-o ordonanță de guvern, printr-o hotărâre de guvern cu 102, care a spus de regulă vechiul amplasament. Ei, când a apărut această ordonanță de guvern, stimate domnișoare și stimați privitori, de atunci au început adevăratele și adevăratul jaf în pădurile Maramureșului și în pădurile patriei. Acea de regulă a creat așa un haos în care noi acum ne trezim că nu avem păduri, noi acum ne trezim că avem probleme și vă spun de ce. Din 2002, din 2003, de atunci au început să se dea aceste sentințe. Eu, dacă cineva, de curiozitate, își asumă să scrie o carte despre aceste tăieri, eu sunt dispus să-i dau dovezi care pe un extras CF de făneață s-a obținut sentință cu pădure. Cum au putut să se întâmple lucrurile astea, mai ales dacă spuneți dumneavoastră că există dovezi? Datorită complicilor din administrație publică locală, din RomSilva și a instituțiilor statului. Vă dau un exemplu. Are un CF de 7 hectare făneață, judecătorul i-a dat 7 hectare de pădure, el, dacă avea vechiul amplasament, stimați privitori, cei care vă pricepeți, că poate la un moment dat trebuie să venim și să ne spovedim în fața oamenilor ce am făcut în viață. Pentru că și așa este tardiv. Deja nu mai putem lua la rost pe nimeni. Din 2000 sau din 2003, 2002, când s-au întâmplat aceste lucruri, este prea scris faptele. S-a dus bine, mersi, a luat pădure, a vândut pădurea, imediat a vândut, pentru că el, dacă a obținut acea sentință cu ajutorul instanțelor, proprietarul sau băiatul ăla deștept a vândut pădurea
a luat banii că trebuia să dea în stânga, în dreapta și pădurea s-a dus. De asta noi acum ne trezim. Noi, eu, ca președinte proprietar al de păduri pe Maramureș, voi, cetățenii a Maramureșului, celor cei care mergeți și iubiți natura, mergeți prin pădure, respirați aerul, că știu că vi dor de plimbări, pentru că au fost 2 luni grele și ați suportat. Și să sperăm că din 15 mai va fi mai bine și să puteți face excursii și să ne trezim ceea ce vedem astăzi. Deci de asta spun eu și asigur pe maramureșeni că un adevărat proprietar care a avut moștenire pădure, el nu a defișat-o. Defișările s-au făcut și dacă v-am spus, scrie cineva o carte sau ceva, s-au făcut de către băieții care au obținut aceste sentințe și aceste punere în posesie ilegale. De asta s-a ajuns aici. Tot așa s-a întâmplat cu poienile de sub munte. În poienile de sub munte, deja cetățenii, simpli cetățeni, realizează că trebuie să-și apere singuri pădurea. Dar unde sunt instituțiile statului în aceste momente, astfel încât cetățenii sunt nevoiți să apere ei pădurile? Aceste instituțiile statului și mai ales aceste instituții care trebuiau să aibă grijă de avuția poporului român, că nu era avuția nici a lui, nici a părinților, și era a poporului român pădurea. Au fost complici, au cedat, au fost corupți. Și îmi asum aceste cuvinte. Dacă cineva mă dă în instanță, eu vin cu dovezi. Au fost complici. Au lăsat și pe acei din poieni, și pe ei să-și cară 1 metru cub, 2 metri cub pe un gater orizontal și să-și trăiască, să-și rănească familia, iar ei cărau cu peridoace. Și oamenii au început să realizeze treaba asta și s-au deșteptat. Și nu mai lasă să se ducă nimeni în pădure cum s-a mers. Ei, lucrurile, și e adevărat că nici nu mai este. Se vede, să intrați pe Google și vedeți pădurile în zonele astea noastre. Sunt tăiate ras. Și atunci lucrurile au ajuns unde au ajuns. Știți, eu port vina și mă asum acest și îmi cer mii de scuze. Pentru că trebuia să științez, trebuia să stric, trebuia să fac grevă și poate eu pream. Dar eram slab. Nu aveam curaj. Și atunci, știind aceste sentințe, cunoscând aceste sentințe de-a lungul timpului, aflând, fiind într-o zonă de munte și aflând, uite că sunt complice și cer mii de scuze. Și tăcerea asta și că am tăcut, că n-am strigat, mi-e costă. Dumneavoastră, în calitate de președinte Asociației Proprietarilor de Păduri din Maramureș, ce sfaturi sau recomandări aveți acum în această situație pentru maramureșenii care sunt proprietari de păduri? Eu mă bucur că majoritatea maramureșenilor proprietari nu și-au vândut proprietatea. Dețin proprietățile. Eu am rugăminte la ei să meargă să facă contracte de pază. Cei care au până la 30 de hectare să-și iei titlul de proprietate, să meargă la ocolul silvic de stat sau privat, să facă contract de pază, este pază gratuită, să facă inspecțiile și să lase proprietatea lor, cum i-a lăsat părinții bunicii și la copii. Ei vor avea dreptul să exploateze 5 metri cub pe hectar pe an, legal, și treaba va merge bine. Problema este că foarte mulți proprietari se plâng. Că silvicii nu vreau să facă contract acela de pază, pentru că pădurea, poate juridic, au dreptate silvicii. Pădurea, titlul, să zic, pe 1 hectar sau pe 3 hectare, este încă pe bunic sau pe tata. A decedat, proprietarul actual nu și-a făcut moștenirea. Sau a făcut moștenirea așa, între frați, și nu, ție îți rămâne alea 3 hectare, mie îmi rămâne locul ăla și uite-te, mergem înainte. Și nu fac contracte de pasă.
Probabil că ar trebui direcția silvică și cei care răspund de silvicultură să facă contractele de pază la proprietari de pădure care doresc să intre în legalitate pe o declarație și inclusiv o declarație notarială, pentru că dacă îl trimiți pe proprietar ăla care are un hectar sau are 2 hectare sau 3 hectare și nu este pădurea pe el, să-și rezolvă probleme în instanță sau la notar, el când a ieșit din birou de la tine, rămâne cu pădurea nepăzită și încearcă după aia să se aprovizioneze ilegal lemnele, încearcă să umblă în stânga-dreapta în loc să introduci un paragraf și să spui: dacă omul a venit cu titlul de proprietate și nu este el, că e pe taică sau pe un cesu sau pe bunicul său, să te duci să-i dai o declarație notarială în care el să spună pe propria lui răspundere că el este moștenitor, este pădurea lui și să facă contract. E pază pentru acea pădure. Altfel, iară creăm un haos și va veni toamna, vor trebui lemnele, știți foarte bine că noi nu avem gaz, și atunci iară se vor isca scandaluri pentru că noi nu suntem în stare să spunem acolo un paragraf și să dăm drumul și oamenii să fie corecți. Din păcate nu mai avem timp să discutăm astăzi, dar poate într-o emisiune viitoare vom discuta punctual despre ce ar trebui să facă proprietarii de pădure ca să își protejeze aceste proprietăți. Atâtea avantaje sunt și eu îmi iau angajamentul că ori mai veni mai des, pentru că proprietarii să fie foarte atenți de pădure, că s-ar putea din viitorul achiu comunitar să primim subvenție, e vorba între 200 și 400 de euro pe hectar, pe pădure. Deci aici trebuie să urgenteze, dacă este posibil, să-și rezolve aceste probleme cu titlul de proprietate, să figureze pe numele lor, să nu preîntâmpine probleme la depunere la APIA pentru a primi acea subvenție, sau să încercăm noi politicienii sau cei care răspund de silvicultură să-i trimitem pe acești proprietari să dea declarația aia notarială și să dăm drumul oamenii să intre. Data viitoare vă așteptăm cu mai multe detalii și pe acest subiect. Vă mulțumesc pentru prezența în emisiune. Curaj! Luăm o scurtă pauză de publicitate, iar în partea a doua a emisiunii vă invit să urmăriți un interviu cu primarul municipiului Sighetu Marmației, Horia Scubli.